Avem foarte multe întrebări. Din start mi-e clar cum o să se poată. Sunt trei tipuri de întrebări mari. Unele se leagă foarte tare de subiectul conferinței, și anume de vrăji, practici, eu știu, orientale, șamanice, cine mai știe ce. Unele care sunt legate de chestiuni duhovnicești, probabil că unii așteaptă sfaturi duhovnicești despre rugăciune la Părintele Creatunii, și altele sunt teologice. Problematici teologice și de afectate în biserică, da? Eu mă centrez pe subiectul conferinței. Prima întrebare, de ce se apropie vrăjile de cei care merg la biserică? Este vorba de o fată care nu mai vorbea, nu mai mânca. Adică ar fi ideea că, și sintetizez mai multe întrebări, cum să ne ferim de puterea vrăjitorilor sau vrăjilor? Pentru că și în România avem vrăjitori. Ne va întreba care e diferența între vrăjitorii din Africa și cei din România. Sunt practic vrăjitorești, mai ales în lumea satului la noi și pătrunse și pe la oraș. Satana este aceeași Duhul și mai înainte de 2000 de ani și până acum și în viitor, până venirea a doua lui Hristos, Satana lucrează cu motive aceiași. Dar acolo faptele rele Satanului sunt foarte grozave, foarte grozave, nu pot să vă spun. Aici lucrează vrăjitoria, dar nu cu multe reușite din cauza de prezența credinței ortodoxă. Noi știm, dacă avem o problemă, mergem la părinte, facem spovedanie și certe întoarce înapoi în viața noastră Harul Dumnezeu, slavă Domnului. Simți aici vrăjitorii, puternici, și toată lumea, și în Grecia, și în România, toate, dar noi cum vom putea mindui în această prezență a lor? Am spus, curată spovedanie, cine de Sanie cu rugăciune părintelui duhovnic, și mergem la biserică, și nu mergem acolo la vrăjitori, nici cu curiozitate, ca să auzim ce vă spun. Nu trebuie să avem nici puțin în credință pe fața lor ca ei pot să ne ajute. Nu. Nu pot să ne ajute ei, pentru că ei sunt muncitorii, sunt ajutorii diavolului. Și de la diavol vine numai lucrurile și faptele numai rele. Vă mulțumesc cu mare atenție. Rămânem la Biserica Ortodoxă. Am o verișoară la studii în Japonia. Acolo oamenii sunt budiști, zen, zic eu, și shintoiști. Ei cred în spirite și le venerează. De câteva luni de zile vede noaptea apariția unei fetițe, iar ziua se întâmplă tot felul de lucruri inexplicabile. S-a dus la o femeie sensei al unui templu, aceasta i-a zis să facă un ritual de alungare, căci astfel va încerca să o posede. Altfel, va încerca să o posede. Verișoara mea a observat o aversiune a spiritului față de rugăciunea Tatăl nostru. Dar ea nu crede în Dumnezeu. Eu cum aș putea să o ajut? Sau ce sfat să-i dau? Da. Cea mai mare armă pe minile noastre este Biserica Ortodoxă prin rugăciunea. Fiindcă Iisus Hristos este iubitor de oameni pe toată lumea, avem și aici, și noi, și alți oameni, avem toate multe necazuri, ispite de la diavol, de la patimii noastre, de la Duhul lumesc, multe ispite. Dar dacă noi adevărat iubim un om și vrem ca să-l ajutăm, trebuie să facem cu metanie multă rugăciune în numele a Lui. Așa am simțit de la experiențele mele acolo, așa le spun și așa Dumnezeu lucrează prin toată dragostea noastră în care se arată cu rugăciunea pentru alți oameni. Va fi o zi, Dumnezeu nu doarme, nu este în viu, și aude toate dorințele, problemele, necazurile noastre, aude și El, și uitați-vă, va fi mai mare lucru pentru noi. Dacă noi, adică,
lăsăm pe mâinile Lui această rugăciune care facem la biserică și toată viața noastră Lui Hristos, Dumnezeu sau Adam. Adică lăsăm toate problemele noastre pe mâinile Lui Hristos. Dacă facem așa, fără îndoială, ok. O zi Dumnezeu face minuni. Cu credința noastră, fără îndoială. Asta se mai mai lucru, așa trebuie să facem. Multă rugăciune, fiecare zi. Părintele Stares acolo mi-a spus o zi, Stares meu, Gheorghe, am avut o certare cu un alt părinte, și mi-a spus, faceți pentru dinsul o metanie, 100 de bucloane, rugăciune, spune Iisus Hristoase, iartă și iluminează fratele meu. Și după veți vedea o mare minune, mi-a spus Stares meu. Și adevărat, după o săptămână, el a fost foarte impactat, foarte bucuros și mi-a spus, părinte, iartă-mă, eu am făcut această greșeală pe față voastră, iartă-mă. Adică Dumnezeu, atât de foarte repede, face această lumină, strălucirea omului la chipul, la mintea sa și face Dumnezeu minuni prin adevărată credință noastră, fără îndoială. Și fiecare zi, încercați, dacă aveți o problemă, bolile, altceva, faceți fiecare zi, o metanie, 100 de bucloane. Iisuse Hristoase, ajută-ți așa, luminează așa, ajută așa. Veți vedea după puțin timp, Dumnezeu face minuni. Așa, vă spun din inima mea și din experiența mea, fără îndoială. Nu este o învățătură care am citit de la o carte teologică. Scuzați. Cineva întreabă, spune, părinte, am păcătuit, cum mă pot mântuii, păvii de diavolul Taui. La început vreau să vă spunem, pentru Ortodoxia nu este păcat. Dumnezeu nu a judecat oameni păcătoși. Nimeni, nici Sfinții, nici Ioan Botezatorul, nici Hristos, nu a judecat oameni păcătoși. Dar noi vom fi judecați dacă noi nu putem pocăi. Vom judeca față lui Hristos de cauza de nepocăința noastră, nu de cauza de păcatele noastre. Și omul care este, spune Hristos, dacă vom trăi numai o zi în această viață, vom face păcate. Adevărat este. Asta ne ajută ca să noi simțim că suntem oamenii patimași, oamenii păcătoși, nene, și așa trebuie să înghidim, să simțim că suntem oameni adevărat foarte mari păcătoși. Dar păcate nu există la Biserica Ortodoxă. De ce? De ce? Omul care a păcătuit, după merge ca să se convedească și Dumnezeu imediat. Le dea două mari daruri. Darul prima este iertarea păcatului lui și după le dea harul lui Dumnezeu ca să-l ajute el, ca să merge mai departe, ca să aibă și alte reușire și progrese la biserică, la credința ortodoxă. Sfântul Simeon, nou teolog, spune așa, asta spune, omul care a spovedit, Dumnezeu le primește acest om ca el nu a făcut niciodată păcatele pe care el a făcut. Mă înțelegeți? Adică facem un păcat noi, păcate, facem noi, toți suntem păcătoși oameni, facem păcatele. După mergem că să spovedim, Dumnezeu le primește ca nu a făcut păcate niciodată. Atât de mare dragoste are Dumnezeu, pentru că El ne ajută, ne ierte păcatul nostru și om după, nu este păcătos, este Fiul lui Dumnezeu iubit, pentru că a lăsat păcatele a Lui. Și după trăiește o viață bună, creștinească, așa a spus și Părintele Ioanichie Balam de la Suceava, de la Cicatrie, a spus că omul ortodox creștin care trăiește cu frică lui Dumnezeu, scuvedania și împărtășania, el, jumătate, este inter pe pământ. Nu? Nu e așa? Nu a spus așa? Este în jumătate, inter pe pământ, dacă trăiește așa.
Mă întreabă despre accidentul părintelui Cosma. Da. A fost cauzat, nu cumva, zice, din cauza unor vrăji? Și dacă da, cum vrea putere diavolului asupra părintelui? Părintele Cosma a patit accidente pentru că așa a vrut Dumnezeu. Avem multe minunile. Acum, Părintele Cosmas, anul trecut, când eu am fost în Africa, mi-a trimis Părintele Stanț meu ca să scriu o carte despre Părintele Cosmas cu interviu pe care eu am făcut cu părinții ungolezii, muncitorii și creștinii. După 30 de ani, 1989 a murit, anul ăsta împlinește timpul de 30 de ani și mi-au trimis Părintele Stanț meu și alții mulți ca să scriu aceasta, pentru că scriu limba swahili lor și numai eu pot să fac asta lucru, cu harul Dumnezeu, da? Și am scris această carte și s-a tipărit în limba greacă și acum a început o doamnă acolo ca să scrie, ca să traducă și în limba română. După 2-3 luni va fi, cred, gata și va tipări și va citi dumneavoastră această carte, care este titlul Un Înger pe Paminte Lovitor. Adică un paminte multe loviture, așa putem să spune. Un înger, adică Părintele Cosmas, care a trăit ca un înger pe Paminte acolo în Congo. În această carte veți citi, veți bucura mult, pentru că acolo vorbesc creștinii a lui după 30 de ani. Și acolo, Părintele Cosmas face multe, multe minuni. Nu avem timp să răspund, dar după puțin timp, cartea va fi gata, veți citi despre viața lui, care a fost mare luptător, mare aparator. Părintele Cosmas a făcut o mare lucru și a fost cu voia lui Dumnezeu ca să termine prin accident, pentru că după Dumnezeu l-a slăvit și el este facător de minuni acolo în Congo. Da. Deci este sfânt, nu este considerat, adică considerat este sfânt, dar nu este canonizat. Dar și în inima mea este sfânt. Nu după părerea, după inima mea este mare sfânt. Părintele Cosmas, Dumnezeu va face lucrarea lui, poate în viitor va fi canonizat și veți citi dumneavoastră o zi această carte. Nu este foarte dumneavoastră. Da. Care este diferența dintre un bolnav epileptic și un demonizat? Care este granița dintre bolile psihice, cred, și demonizare? Și bolile psihice sunt din cauza mândriei? Nu știu dacă psihice sau psihiatrice, cum începe și înțelege... Uitați! Eu nu sunt doctor, ca să vă spun exact un răspuns, dar câteva cuvinte vreau să vă spun. Un om care are probleme psihice, de ce? Înainte de 40 de ani, noi nu am avut în lume psihologii, doctorii și altceva. Nu am avut, pentru că am știut omul care este păcătos, mergea la Părintele Duhovnic, în față spovedanie și după va simți pace, bucurie, iertarea păcatului și așa mergea mai departe. Dar acum oamenii nu merg la Părintele Duhovnic, fac păcatele, un păcat pe alt păcat, păcat pe păcat, păcat pe păcat, așa, și după omul acesta, are ca o depozit în depozit, este toate gunoi, toate păcatele sunt în inima sa și din cauza de prezența păcatelor a lui, el după nu poate să aibă, să simțească bucurie, pace, din cauza de multe păcate lui care sunt dinăuntru ca patimi, foarte puternici patimi. Și după el spune, sunt bolnav. Și părinții lui vor ghidi, el este bolnav, mergem direct la psiholog, psihoterapie, ca să le dăm daua, ca să le dăm medicamente și după omul este mort, viu și mort. Asta este problema. Omul este sănătos, dar din cauza păcatea lui nu merge să faci spovedanie,
părinții și toți oamenii au acesta duh, lumesc duh de atei, duh ateist, duhul de duhul diavolului și nu merg la biserică la părintele duhovnic. Și probleme după dumneavoastră știți și acolo noi știm că omul după este viu, dar bolnav până moartea lui, cu medicamente, așa, fiecare zi, problema are. Și cum s-ar putea, cum face un duhovnic diferența dintre un om care bolnav psihic, să spunem, întreabă aici, și un om demonizat? Luați apa de iarme, faceți așa, și după el va începe ca să stringă, să stringă dacă este demon. Este foarte ușor. O altă întrebare, vrăjitorii care se botează nu sunt bătuți de diavol? Le-au dat drepturi mari, nu aveți probleme? Dacă diavolul nu îi pedepsește cumva, că nu îi bate pe cei care se botează dintre vrăjitori. Și nu aveți probleme cu răzbunarea lor la cei proaspăt botezați? Da, avem. Avem probleme, avem. Dar Dumnezeu ne acopere. Acolo, în Congo, la misiune ortodoxă, noi, părinții ortodoxi, și călugări, și mireni, părinții, noi trebuie să trăim viața bună. Dacă se poate, curată, fără păcate, fără ghiduri rele, multă rugăciune, ca să ne ferească harul Dumnezeu. Mă înțelegeți? Acolo este un episcop, nu vreau să vă spun, să-i spun numele lui. El nu a crezut că sunt duhuri rele și vrăjitorie. Nu a crezut. Episcope, ortodoxe, acolo din Africa. Și părinții congolezi, creștini, le-au povestit problemele lor. Și episcopul nu sunt toate mincinoase, sunt fantazii, cuvinte de la fantaziști, deci oameni boli, bolnavi, și așa spuneți, nu sunt diavoli și vrăjitorie, așa spuneți episcop. Dar Dumnezeu ți-a făcut. L-a lăsat ca să fie chinuit din cauza demonilor care au venit în visul lui ca lei. Sfinții lei au venit în visul lui ca să le moare. Și după el a început ca să strigă, a căutat mituire și izbăvire. Episcope. Nu a crezut că sunt diavoli și vrăjitorie să se asemenea. Este vreo diferență de vrăjitorii din Congo și vrăjitorii din România sau Grecia? Acolo, nu. Toți sunt prieteni și prieteni pentru bucuria lor, pentru bani, pentru bani. Amintoi știu, pentru că diavolul le spune toate. Eu, acolo, în anul 2013, am rămas în Congo numai 50 de zile. De ce? Acolo, în Atena, este o femeie, Iulia, care este asceta, adică face o viață ascetică, este o sfintă. Vorbește cu Sfântul Nectarie în fiecare noapte, aproape la ora 4. Suntem foarte cunoscuți cu această femeie, care este bătrână, are vârsta 83 de ani și mergem la dinsul, este într-o bolniță pentru bătrâni acolo la Atena, a făcut o viață, face bine acum, și-a făcut o viață curată și sfintă. 33 operații a făcut în viața sa și piciorul, unul de dreapta, este tăiat și de aici, la copilăria ei, și a fost foarte chinuită, dar foarte credință religioasă, foarte bună. Și vine, le-am întrebat, în ce ora vine Sfântul Nectarie și ce vorbiți cu dinsul? Și mi-a spus, eu, la ora 8-9, mă culc până la ora 2 aproape și de la ora 2, după dinoptica, până la ora 4, 2 ore, fac rugăciunea în numele Sfântului Nectarie, pentru că mulți oameni acolo le dau numele pentru bolnavi, toată problema lor. Și fac rugăciunea la Sfântul Nectarie, care vine aproape la 4 membri, după 2 ore, adică 4 ore, la ora 4.
ce, cum se arată, cum vine? Vine cu haine, cu vestimentele pe arhiereste ca slujitor, ca slujitor arhiereu. Și cu cruce, mi-a spus. Și cu lacrimi, scurge lacrimi. Și ce vorbiți, ce spui, ce te spune? Mă spune ca să spun eu la grecilor să facă răbdare și ziua de libertate a lor este aproape. Ca să nu fiu acolo greții supărați din cauza de situația politică a lor este foarte grea acolo și așa Sfântul Nectarie spune grecilor să facă răbdare, timpul de libertate și bucurie lor este aproape. Așa. Și în anul 2013, Sfânt Nectarios a spus la Iulia, spune la Părinte Maschin, ca să nu merge anul ăsta acolo în Congo, pentru că va avea multe sfide. Iulia a vorbit cu una ucenica mea și a spus, spune la Părinte Maschin, ca să nu merge acolo, așa mi-a supărat Sfântul Nectarios. Eu acum ce se fac? Părintele Stares, Gheorghe, mi-a spus, merge și Congo. Sfântul Nectarie spune, nu merge și Congo. Acum eu, unde pe față, pe cine de afară să facă ascultare? Ce gândiți? Unde trebuie să facă ascultare? Dar Părintele Stares. Părintele Stares, trebuie să facă ascultare. Pentru că el a auzit o zi, vorbiți cu oamenii, cu betrini acolo care au Duhul rele. Mi-a spus, fără să știe, cine este Iulia, nu știu, este Sfinta, trăiește până acum. Vorbiți acolo cu femeile care sunt betrine, sunt stăpânitoare de la, stăpânite de la diavol. Faceți ascultare la mine, veți merge în Congo, lucrați acolo. Da, prin stare, voi merge. Am mers acolo, am avut multe ispite. Ziua de Crăciun, aseară a fost un vrăjitor care a fost și hoț, hoț. Aia a fost și vrăjitor. A vorbit cu diavol și diavol le-a spus, a venit un părinte ortodox, este acolo la misiune ortodoxă la Poluezi, care a venit cu multe bani. Adevărat. A dus cu multe bani ca să construiesc o biserică. Și puteți să mergi acolo ca să luați banii lui. Ora 7 a ziua de Crăciunului, ora 7 seara, am plecat de la casuță acolo, la cameruță, și am mers ca să mănânc puțin mâncare cu preasfințitul acolo, episcop. Aproape o oră. Și a tăiat fereastra cu doi alți copii, și a luat toate, și banii a luat toate, și calculatorul, a luat toate. Când am întors după o oră aproape, am fost foarte supărat, am plins, și după 10 zile, Sfântul Nectarie a spus la Iulia, spune să prindă Măschini ca să-i întoarce înapoi repede, pentru că acolo vrăjitorii vor ca să le moară, Mi-a sunat ucenica mea, doamna Vasilica, și așa, după 10 zile, am găsit bilet și am întors înapoi, aproape după 10 zile, pentru că a fost dorință și porunca, putem să spunem, Sfântul Nectarie, ca să întors înapoi, pentru că vrăjitorii au avut probleme să moară cu mine. Aseară a spus, spune Sfântul Vasilica, ca să întoarce repede, vrăjitorii sunt gata ca să le moară. Așa, acolo numai am stat o lună și jumate, puțin, adică, pentru că ar trebui ca să întors înapoi repede, din cauza vrăjitorilor. Dar Sfinții ne ajută, uitați, Sfinții au grijă pentru noi. Asta este mare bucurie, au grijă, adevărat, toți Sfinții. Ne iubesc, nu numai pe mine, iubesc toți oamenii din Iisus. Ne iubesc. Doresc să știu părerea Schimonacului Damaschiu în legătură cu ceea ce știința numește paralizie în somn. Adică în somn să ai senzația că nu ești singur în cameră și pe
mare, se lasă pe pieptul tău, dându-ți putința de a te mișca, striga, în niciun fel. Religia spune că... Mulți își descrie problemele personale, poate dacă vorbiți la sfârșit cu ei. O întrebare importantă mi s-a părut, în ce limbă se fac slujbele, există posibilitatea voluntariatului în zonele de diferite din Africa, dacă se face misiune și în alte zone ale lumii? Uitați, misiunea trebuie să facem noi toți, fiindcă iubim, nu numai toți, iubim și toți oamenii, toată lumea, așa, este dorința noastră ca să mântuiesc toți oamenii. Este o dorință care ne-a dat Dumnezeu în inima noastră. Și cu toate astea facem ce putem, cu rugăciune, cu rugăciunea, cu slujbele toate, ca să răspândească învățătura lui Iisus până la imagine de lume, pentru mântuirea oamenilor. Facem fiecare om ce poate să face. Nu se poate toți oamenii să fim în frunte, nu sunt toți oamenii chemați. De ce eu merg acolo? De ce eu vreau? Vrea la început Iisus Hristos și după Părintele Stareț și fac și o ascultare. Adică suntem chemați și pentru călugărie, și pentru misiune, suntem chemați de la Dumnezeu. Nu facem, pentru că și alți oameni mă spun pe mine, nu ai obosit ca să mergi acolo, ești omul lumesc, iubiți numai lume ca să mergi afară. Eu le-am spus, uitați, merg pentru că mă trimite Părintele Stareț. Dacă el mă spunea, nu merge. Faci ascultare. Așa trebuie să facem. Noi toți. La început trebuie noi să fim misionari de viața noastră, de inima noastră. Misionari. Adică fiecare om trebuie să facă pentru mântuirea sa. Și pe lângă, dacă suntem oamenii drepți, buni, creștini adevărați, după să facem rugăciunea, Dumnezeu, fiindcă ne iubește, aude rugăciunea noastră și răspindește harul lui în toată lumea. Așa este. Așa gândim și credem, așa trebuie să facem. Părinte Gheorghe, suntem gata? Oamenii sunt foarte obosiți. Trebuie să plecă, să mănâncă ceva, că să îmbrusește. Mâine este liturghia, că să nu stau aici cu zădar. Sunt oameni buni, dar sunt obosiți. Ok, 5 minute, avem o problemă. Problema. Două fete au venit aici și mi-a spus, sunt aici mulți oameni turburare din cauza de sinod la Creta. Auziți, deschideți urechile voastre și auziți. Este mai nevoie să vă spun cuvinte. Noi, creștini, monahi, preoții, suntem toți turmă a lui Hristos. Suntem frații lui Hristos. Suntem elevii preasfințiților noștri și apostolilor și suntem copii a lui Hristos. Cine este guverner? Cine este, cum spunem, îndrumator, chivernitis, cine este guvernator la Biserica Ortodoxă? Este Iisus Hristos. El s-a înstignit, el este capul pe trupul lui. Trupul lui este Biserica lui. Adică noi toți, dacă vrem să rămânem în această biserică, suntem trupul lui. Și fiecare om are un cap și un trup. Nu se poate să fie un cap și două trupuri și pe de asta biserica este una. Nu putem să spunem biserici sunt doi, biserica ortodoxă răsărită, biserica catolică occidentală. Nu sunt două biserici. Este mare greșeală noastră, ca să spunem așa. De ce?
le pandam articol 9 de la crezul nostru, care spunem crezi într-un Dumnezeu, așa, așa, și după spunem că credem într-o una biserica sfinta a se apostolească, ortodoxă. Dacă spunem că doi, biserici și doi, este în scenariu de la diavolul și se este blasfemie contra Duhul Sfânt. Ce este? Sfinții noștri ce spun? Că ce este blasfemie contra Duhul Sfânt? Este erezii, este schizma, este fanatism. Adică ortodoxia este departe de la erezii, de la schizma, de la fanatism, departe ortodoxia. Este o problemă la Biserica Ortodoxă. Biserica Ortodoxă română, greacă, și noi după, ce trebuie să facem? Vom sta contra la presbiterul, contra la episcopii, episcop, contra la patriarhi, și după noi vom începe ca să le judecăm, să spunem, acesta episcop, este eretic. Pardon. Cine va putea să spune că cu tare episcop, cu tare patriarh este eretic? Noi, eu cu verița mea, eu cu dragul mea, un monah, au un laic cu badelona lui. El ce este? El este biserica? Poate el un laic, o fată, să spune, părintele cu tare, episcopul tare, este eretic. Asta cuvinte este foarte supărare. Că să gândim noi așa, atât de mare mitrie avem și noi suntem judecători pe fața al Bisericii lui Hristos. Nu, Biserica lui Hristos este trupul lui. Dacă adică nu este capul, nu este Hristos, ok, nu este și biserica. Dar dacă este trupul și pe trupul lui este capul care se numește Iisus Hristos, ok. Iisus Hristos este tatăl, este guvernator pentru trupul lui care se numește Biserica Hristos. Stam așa, cu liniște, cu bucurie, fără să spunem cu tare patriarh, Bartolomeu, Daniel, așa, sunt eretici. Asta, cuvântul, este dedicat de mitria noastră. Nu suntem noi responsabili ca să spun aceste cuvinte contra la părinții noștri. Și cine este judecător? Noi, eu, o monarhia sau un laic, un mirel, o fată, va fi judecătoarea pe fața lui Hristos pentru biserică sau pentru un părinte? Nu se poate. Este mare păcat, de mitria noastră. Știu, eu sunt datate grec, datate român, știu toată istoria și pentru România ce se întâmplă aici. Sunt foarte supărat de când am auzit că părinții aici noștri au plecat de la mitropolia lor și au deschis alta biserică lor. Mă scuzați. Sunt multe biserici unde putem mintui. Ce este biserica? Este o tavernă? Este o magazin unde putem să mergem într-o altă tavernă, unde putem bea Fanta, Coca-Cola și altceva. Ce este biserica? Ce este? Este o joacă? Ce este biserica? Ne? Putem dacă vom pleca afară de Biserica Ortodoxă, eu vă întreb, unde vom merge ca să mintuim? Spune-mă. Unde vom merge ca să mintuim? La biserica noastră, eu voi merge ca să deschide biserica mea cu turmele meu preot? Nu se poate. Este blasfemie contra Duhul Sfânt. Mare atenție. Cine poate să spune că un episcop este eretic? Numai sinod panortodox. Nu eu, nu toți părinții, nu toți episcopii nu pot să spun dumneata, presbiția ta, ta, sedeți. Ori eretic. Asta cuvânt este, cum spune, este judecare, judecare este păcat mare, este judecare, nu se poate. Numai Sfântul Ortodox poate să spune acest cuvânt, dacă va chema acesta presbiterul, va sta pe fața sinod și va întreba, aveți acestea cuvinte, învățăturile însenare, trebuie să ghidiți așa, așa trebuie să credeți. Dacă el, din cauza de mitria lui, nu primește, ok, Cateresire, Apolisirea, toate va pleca. După noi nu putem să luăm propozovenia lui. Dar. Părinții noștri, presfințiții, episcopi, patriarhi, care nu sunt de la Sinodul Ortodox judecați, nu sunt aforisiți, nu sunt cateresiți. Dar oamenii vorbesc
urâte cuvinte pot la dinții. Dar ei, preoții noștri, ține preoția a lor valabilă. Nu-i așa? Valabilă. Adică eu voi merge la metropolitul din Iași, Teofanis, metropolitul Cutare, la Patriarh Cutare, voi merge ca să iau blocozovenia lui și voi iau și Sfintele Părtăsanie, de ce? Lucrează preoția a lor, este valabilă. De ce? Din cauza de mintia noastră, noi plecam afară de biserică. Unde vom merge? Spune-mă, unde vom merge ca să miduim? Într-o biserică privată? Putem noi să deschidem o altă biserică. Așa au făcut și protestanții acum. Protestanții în toată lumea sunt 25.000. Numai în Congo, comunitatea protestanților sunt 800. Rușinea a lor. Într-un bulevard, veniți acolo ca să vedeți o vizită. Într-un bulevard pe dreapta, pe linga, pe stinga, sunt până la 20 biserici protestante. După 5 metri, biserica. Diferit. Uitați, ce face diavolul? Așa și noi vom face la Biserica Ortodoxă, vom pleca, unde vom merge? Să miduim. După întrebare, mi-a spus unul, ce trebuie să facem? Rămânem la Biserica Ortodoxă până moartea noastră. Dar este problema. Da, probleme nu sunt acum. Sunt de la început de la Biserica Ortodoxă. Dar oamenii care vor să mântuiesc, vă rămâne această biserică cu dragoste, cu împăcare, cu cuvinte de dialoguri. Facem dialoguri cu părinții noștri, cu preasfinții, facem dialoguri, vorbim, dar nu plecăm. Pentru că biserica adevărată, care nu este însemnată, este numai biserica ortodoxă. Vă rog frumos, mare atenție, stați cu liniște, spunem față de Hristos, mulțumim pentru că suntem ortodoxi, pentru că alți oameni care nu sunt ortodoxi sunt închinuiți, demonizați, desperați. De ce? Nu au în inima lor niciodată, nici un moment, nu au pace, bucurie, libertate. Sunt oamenii pe care noi trebuie să le iubim, să facem multă rugăciune, Dumnezeu să le ajute, ca să nu pierde viața pe sufletul lor în veacului. Vă rog mult din inima mea, iubim biserica noastră ca ochii noștri, ca ochii iubim. Iubim părinții noștri, toți și preasfinții noștri, pentru că Harul Duhul Sfânt vine de la Iisus Hristos, care a spus oamenii care trăiesc după mulți ani, dar crede și rămân la biserica asta, vor iau toate har și sfințenia până sfârșitul lume. A lăsat cu Iisus Hristos biserica lui pe minile apostolilor. Apostolii au lăsat biserica și taine toate pe minile sfințiților episcopii. Episcopii le dau harul de preoții la părinții. Ce este un părinte ortodox pentru noi? Este mituitorul nostru pe pământ. Putem noi mitui dacă nu avem un părinte? Putem spovedi? Putem împărtăși? Cine poate să se face slujba de toate fără părinte? După noi, voi puteți spune, părintele Cutare este eretic? Nu? Preoția lui lucrează. Ok. Putem să stăm de vorba cu dragoste, dar nu plecăm. Nu spun cuvinte teologice. Noi nu suntem teologi. Nu se poate ca să știm noi toate problemele. Biserica Ortodoxă este luptată, să spunem. Este luptată de la diavol, de la începutul ei, până sfârșitul lume. Diavol știe ca biserică, știe diavol că mântuirea este numai Biserica Ortodoxă. Știe foarte bine. Și a lăsat toate popoarele care sunt protestanții, catolici, eretici, a lăsat toate pentru că ei sunt pe minile lui. Și acum face lupta contra la Bernardox. Amin. Luăm cuvântul de învățătură din
partea Sfinției sale ca din gura unui adevărat trăitor, pentru că ați observat cuvântul Sfinției sale are putere și îi mulțumim Bunului Dumnezeu că a rânduit să stăm, să petrecem timpul acesta împreună și rugăm pe Bunul Dumnezeu să fie spre mântuirea noastră și spre putere pentru a depăși ispitele pe care le avem în viața noastră de zi cu zi. Dacă avem ispite, trebuie să fim bucuroși, nu? Nu. Spune diavolul de la gura unui om care a fost demonizat acolo la biserică, la mănăstirea Sfântului Gerasimos. Diavolul a spus așa. Din cauza de batere mele, apropiați la Dumnezeu. Din cauza mele. Eu v-a lovit și dumneavoastră mergeți aproape la Dumnezeu Nazoreu, pentru că El va iubește. Din cauza mea, spune diavolul. Dacă vin ispite, spune-mi Dumnezeu, ție mulțumesc pentru că mi-ai adus aminte. Ai grijă pentru mine. Fără ispite, cine poate mântui? Dacă vin ispite, spune-mi, așa vrea Dumnezeu. În ce zi va trece? Dumnezeu are grijă. Așa trebuie să gândim, să facem. Dimineața, de când plecam de la casa noastră, facem semnul cruce, cu puțin cuvinte la Iisus Hristos, spune Iisuse Hristoase, ferește-me, ajută-mă. Și dacă vrei, că se întoarce înapoi seara la casă. Dacă vrei, asta spun și eu acolo, în Congo. Vezi la biserică dimineața, facem lucrănie, sărut răstignirea, trupul lui Hristos unde este răstignit, spune Dumnezeu Iisus Hristoase, ajută-mă, ferește-mă, dacă vrei, până moarte, până seara. Dacă voi muri afară, și acolo este pământ, ca să... Am stat... Sfinte, slavă Domnului! Părinte Damaschin, am stat cu Sfinția voastră ca în faptele apostolilor, până mâine dimineață. Lăsăm viața noastră pe mine lui Hristos și vom fi foarte veseli, bucuroși și vom sfinți din cauza de răbdarea noastră pe fața ispitelor. Nu trebuie să spunem Iisus Hristoase, nu am putere, nu am răbdare, nu... scoate mai departe această ispite. Nu spun așa. Are Dumnezeu grijă. Un cuvinte. Am fost la Kiev, mi-a chemat acolo un părintele stareț ca să facă muzică psaltică la mănăstirea lui. 400 de kilometri mai sus de la Kiev, în Ucraina. Și a fost acolo o zi, 12 iulie, sărbătoarea, omenirea Sfântului Luca, de la Crimea. Am avut o problemă cu, cum spune-mi, pe umbrii mei, pe umbrii, problemă, multe dureri, mult timp. Și de când am închinat icoana Sfântului Luca, le-am spus, ajută-mă, mă vindeca, mă simt foarte dureri pe umbrii. Și dimineața, de când am făcut rugăciunea cu Iisus Hristos, am simțit o mireasmă de la nașul meu și am simțit vocea Sfântului Lucas care mi-a spus: eu vreau te vindeca, dar nu mă lasă Iisus Hristos. Face răbdare!